cu voi este Ali Vlogs, pardon, și astăzi am să vă arăt slime-ul meu cumpărat, chiviuță. Ok, haideți să desfacem. Deci, prima componentă este inelul de la slime, chestia asta. Vine coaja de la kiwi la mine, dar la voi poate să fie coaja de la rămâie, de la măr, da? Chestia asta are o chestie aici, care trebuie desfăcută. Care trebuie desfăcută și, da, uitați că am desfăcută. A doua componentă, înăuntru este slime-ul și asta e ultima componentă a slime-ului, în care înăuntru se află slime. Totuși vreau să încerc cu miroase. Ok, nu o să mă scot să mă joc cu el, pentru că n-am chef. Ia ca spirit. Știam eu. Eram sigură de chestia asta. Oricum, uitați, arată bine. Ta-dam! Poate îmi pică slime-ul prim. Poate îmi pică slime-ul. Uitați, ea arată super tare. Da. Ok, îmi pare rău că acest videoclip a fost mai scurt, dar cam atât pentru astăzi. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe pe canalul meu de YouTube. Așa, noi ne revedem cu alte videouri. Până când o să încerc să spun chestia asta, eu vă zic bye. Haide, o pune